Fructele și legumele sunt alimentele de care românii s-ar putea lipsi. Un studiu recent relevă faptul că doar 2% dintre români consumă fructe și legume, clasându-ne astfel pe ultimele locuri la mâncatul sănătos. Unul dintre cetățeni din Uniunea Europeană a raportat faptul că nu consumă zilnic fructe și legume și doar 12% din populație a consumat cele 5 sau mai multe porții recomandate pe zi, conform Oficiului European pentru Statistică. În rândul statelor membre Uniunii Europene, cel mai ridicat consum de 5 sau mai multe porții de fructe și legume pe zi a fost raportat în Irlanda, Olanda, Danemarca și Franța. Nu, referitor la asta, la noi e o obișnuință cu mâncarea. Eu am lucrat 15 ani în Italia și 5 ani în America. Și mai prost cum se mănâncă la McDonald's și la, să zicem, restaurantele astea din rețeaua McDonald's și ăsta nu se... Nici la noi, că noi suntem obișnuiți cu carnea de porc, cu... La noi nu ne iasă din sânge, dar carnea de porc e cea mai periculoasă pentru sănătate, duce la obezitate. Părere foarte proastă, dar asta nu ni se datorează numai nouă. Pentru că așa primim de afară, ce? Că la noi munca s-a cam terminat de tot. Și primim ce ni se oferă, aia servim. La polul opus, în România, doar 2% din populație mănâncă zilnic cel puțin 5 porții de fructe și legume, fiind urmată de Bulgaria, Slovenia și Austria. Da, să știți de la mine că dacă mănânci mâncare proaspătă și ăsta, e sănătos. Dacă mănânci rebuturi și toate puțituri de pe la alte magazine, ne îmbolnăvim. Și toate ziua de COVID, nu ne lasă deloc să trăim. Consumul zilnic de fructe și legume este mai ridicat în rândul femeilor decât al bărbaților. În medie, 58% dintre femei au raportat că au mâncat între 1 și 4 porții de fructe și legume pe zi, față de 51% în cazul bărbaților. Tendința este similară în cazul consumului de 5 sau mai multe porții de fructe și legume pe zi, 15% în rândul femeilor, față de 10% în cazul bărbaților.